Și câte fetițe avem? O fetiță și un băiat. Cam atâta. Da. Fie cu mine să asculte. Uite aici, un pat acolo cu ce trebuie. Nu-i necăjim, zic că nu. Dacă vine iarna, avem. Avem sobă, teracotă, încă facem căldură multă. Da. Aici, frumos. Pe... Câte ne-ai, mamă? Câți ai? 8. Așa 8? spune, să te audă bunica. Da. Uite, așa tot eu le-am făcut. Dacă veneam și era să vadă, mai fain până și să vede. Uite, așa se făcut pe mine. Vai, ce mă bucur că mi-au desfăcut aia. Da. O fost bine. Aici ați văzut? Da, da, am văzut acolo. Da. Am văzut pe Dacă hol. dumneavoastră Să vedem. Bine, liniștită, uite, chiar punem 2 camere. Uite, asta am desemnat-o eu. Aia e de la școală, de la biserică. Nu am pus aici. Vai, ce-mi pare bine că ne-ai luat-o. Deci un... ăsta... Oh, cât mă bucur să pot cânta. De cântat nu mi-a dat săpățire. Mai bine pare că am de făcut. Adică mai pun o apă. Mai avem, mai facem. Ah, Doamne, cu câtă dragoste am lucrat. Lucrurile noastre. De asta de la biserică. Așa. Aici am avut niște jerchete de pune. Trebuie la săptămână, la 2 sămături. Să pup. E, așa. Și ăsta, de la biserică am luat toate fițele astea și le-am fac și mai trecut. Așa am fost. Așa am fost. Vedeți? Vezi frumos. Foarte frumos, da. Și ceva frumos. Vii fetița noastră. Francesca, vei? Maria. Hai, rămânem aici la o tabără de pictură. Aici, iar e frumos și lucrul ăsta. Și ăla de acum, și de acum. Aici 40 de muceniți. Da. Aici acum urcă pe... Scara lui Iacov. Da. Eu bucuros fac la care face, că știu că face ceva frumos. O faci cu mânuța ta și așa. Mai am pe aici, ia să uite. Dar nu mai le lăsau în calele astea. Lasă că te lăsăm, ba, nu le lăsăm. Te lăsăm picioare. Ăștia-n doi frumos. Mihail și Gavril. Arhanghelii. Crinul și Sabiane. Ceva frumos. Sfântul Gheorghe. Da. Și Iisus Pantocrator. Lucruri românești. Da. Să zică oricine te-ar vrea.